Pentru o întreprindere mică, viața cred că e destul de grea. 99% din companiile din România sunt IMM-uri. 72% din forța de muncă din România este în aceste IMM-uri. Vorbim de câteva sute de mii de companii împrăștiate în toată țara și din care cred că digitalizarea acoperă doar aspectul de conectare. Un IMM, din punctul ăsta de vedere, nu prea știe mare lucru despre digitalizare. E un termen aproape pseudo-filozofic. Și cred că trebuie să fim realiști în a înțelege asta și a înțelege mai ales faptul că din punct de vedere al capitalului uman, oamenii care formează aceste IMM-uri, noi suntem relativ în urmă de ultimii din Europa. Mult mai gravă, da. Asta e realitatea de la care pornim. Nu știm foarte mult despre digitalizare. Și primul lucru pe care l-aș face, aș căuta pe cineva care se pricepe la asta. Impactul tehnologiei într-un IMM poate duce la creșterea de 2 ori, de exemplu, a eficienței economice, creșterea de 4 ori a rezilienței economice, capacitatea unei companii de a rezista într-o criză. Asta e ce poate să facă tehnologia pentru tine, să-ți crească nivelul de trai, să-ți pună mai mulți bani în bancă în cazul unui IMM, să-ți pună mai mulți bani în salariu în cazul unei persoane angajate.